Bună ziua, oameni buni! Bine v-am regăsit la un nou videoclip cu Kendama. Al treilea videoclip de pe acest canal cu genul de Kendama. Am resetat jocul pentru a face ceva nou. Nici nu știu ce vrea să facă. Deci, swipe, tilt, ok. Am băgat. Ce vrea? Ok. Gata. Small cap. Base cap. Stați doar 2 secunde. Ok. Acum intrăm iarăși. Aici. De-abia aștept să fac videouri pentru voi, pentru că știu că de-abia așteptați videouri. În ultima perioadă n-am mai putut posta așa de des videoclipuri, pentru că am fost la plajă, în stațiunea Saturn, da, am fost la mare. Iar acum în septembrie va începe școala. Un pic că nu mai vreau muzică, nu mai vreau sound, doar deloc. Așa să pot să vă vorbesc cu voi. Deci trebuie să vă explic niște lucruri. Va începe școala, iar eu la începutul lui octombrie mă voi muta cu casa. Deci va dura și mutările, va dura tot. Știi să mă înțelegeți, deci în septembrie cu școala voi posta. Dacă acum postez un videoclip pe săptămână, voi posta acum din săptămâna care vine, voi posta câte 2 videoclipuri pe săptămână, iar în septembrie voi posta un videoclip pe săptămână sau maxim în lunile în săptămână voi posta 2. Deci este foarte greu, credeți-mă. Dar din octombrie, de când ne mutăm acolo, de când mă mut acolo, de fapt, de când o să fie o casă nouă și altceva. De când o să fie o casă nouă, voi posta mult mai mult content. Vedeți că și acum mă străduiesc să postez și nu vă abandonez, Doamne ferește să abandonez canalul, să nu mai postez dintr-o dată. Nu vreau așa ceva. Pentru că nu îmi stă în fire să nu mai postez sau să vă las așa. Când o să fie momentul să nu mai postez, nu voi mai posta și gata, dar acum nu mi se pare că este acest moment. Acum dăm forță cu videoclipurile. Programul de postare este astăzi, pe 7. După aceea pe 14 și după aceea pe 30 august. Mai sunt 3 videoclipuri luna asta de august, mai sunt decât 3 de postat. Dar sper să vă placă, pentru că hai că vă dau un spoiler mic.
astăzi pe 7 postez acesta cu Kendama. Iar pe 14 postez cu Stumble Guys. Da, v-am dat deja. Ce se va posta v-am dat deja. Nu mai știu cum era acel Airturn. Deci chiar nu mai știu cum era Airturn. Base cap to spike to earth. Nu așa. Deci e base cap to spike to earth. Așa. Bird flip bird, mi se pare ușor această mișcare. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Din 15 pagini am deschis 7. Mai avem de deschis. Dar în august nu vom mai face videoclip cu Kendama. Sau dacă voi chiar vreți, vom mai face short-uri cu Kendama, dar scurte, încât să deschidem toate acestea. Dar pe august plănuiesc să nu mai facem videoclipuri cu Kendama și să începem din septembrie 7-8 videoclipuri cu Kendama septembrie. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat până la final. Apreciez, dar dați acolo un like și un subscribe dacă vreți, nu știți, obligați, vă rog frumos. Un share să ajungă canalul mai departe și să creștem frumos. Pa, pa!